Filmează. Da, așa. Și spune la mama, să aude și voce, nu? Da. Ia spune la mama ceva. Oi, spune-ne ceva, mami, da? Ce visezi tu, frumosul mama? Ce visezi tu, dragul mama? Așa, ce ne spui, iubire? Hai, spune-ne ceva. Spune-ne, mama, ceva, așa. Lăsați-mă să dorm. Eu am chef să dorm. Lăsați-mă în pace. Că astăzi m-ați chinuit. Azi m-ați chinuit. Așa, mama. Și acum eu vreau să dorm. Și vreau să dorm frumos, frumos și să visez așa. Sufletelul mama scump și dulce. Ține frumos, așa, mă. Da, așa. Și dorm, și dorm, și dorm, și dorm. Da. Frumos, mami. Așa, da. Hai, ne zâmbești un pic? Hai, zâmbește-ne un pic. Așa șmecherește cu gurița într-o parte cum zâmbești tu. Hai, zâmbește, mami. Da? Ne zâmbește puiul? Nu. Am chef să dorm. Am chef să dorm. Așa, da. Așa vreau eu să dorm. Da, să mă lăsați să dorm. Așa, frumosul mama. Dacă nu știu... Să ne vedem ochișorii. Hai să vadă mama ochișorii. Șmecher? Cum faci tu șmecher? Cum te uiți tu șmecher? Zi. Aha. Așa? Da. Da? Nu, că acum eu visez. Acum eu Hai visez. să zâmbim. Cum zâmbim? Cum zâmbește Amir? Așa zâmbește Amir. Știi că mânuțica aia spumpa un pic așa, vadă degetuțele la frumoase. Așa, mama, uite, așa. Așa se încruntă, nu zâmbește. Așa, nu contează, mă trezesc. Și snaiel nervos. Și aici snaiel nervos. Aici, da. Da, mama. Da, da, vreau să dorm. Ce tot aveți cu mine? Ce tot aveți cu mine? M-am cucat. Da. Nu ni se vede vârtejul din frunte ca lui mama tata. Nu se vede vârtejul. Nu se vede. Da. Așa. Guriță mică. Așa. Dă-i la acolo într-o parte unde se face vârtejul ăla. Să vadă, poate mama să se vadă. Nu se vede. Acolo, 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 acolo. Uite acolo, uite acolo. Așa, mama. Da. Spune, iubitule. Te-am trezit. Te-am trezit așa, mama. Da. Și acum mă culc iar. Ia, mă culc. Mă culc iar. Așa. Da. Așa. Și mai caut ceva. Caut ce pap. Da. Așa. Facem riduri dacă ne încruntăm, dragule. Da. Așa. Vreau să mai întind. Roșu, roșu, roșu. Așa. Și acum hâc. Și acum hâc. Așa, gurița mică. Așa. O guriță mică. O guriță mică. Și acum a sugit. Așa. Și acum a sugit. Când e mai rece, sugit. Da. Tot timpul. Da. Închide mama acum. Să ridici un pic.